să facă măje, așa. Bună seara și bine v-am regăsit! Datorită tehnologiei moderne de îngrijire a pielii feței, efectele îmbătrânirii asupra acesteia cauzate de ereditate, stil de viață și factori de mediu nu mai trebuie să fie acceptate ca permanente. Astăzi există mai multe opțiuni de întinerire facială pentru persoanele care doresc să își reducă ridurile și liniile fine, să trateze afecțiuni ale pielii ori să consolideze regimul de îngrijire al pielii pentru a obține un aspect sănătos și natural. În această seară dedicăm emisiunea tuturor mamelor, surorilor, fiicelor, soțiilor și prietenelor noastre care vor sărbători mâine Ziua Internațională a Femeii. În acest sens am invitat-o alături de noi pe doamna doctor Argentina Vidrașcu, medic primar, chirurgie plastică și microchirurgie reconstructivă. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine un subiect, zic eu, potrivit pentru momentul acesta. Mi-ați spus că e aglomerație la cabinet la dumneavoastră. Așa este. În preajma sărbătorii de 8 martie, toate doresc să fie cât mai frumoase și cât mai aranjate, evident. Și din fericire se pot retușa unele lucruri. Urmărim un material despre subiectul din această seară, după care revenim în platou să vorbim mai multe despre tehnici din acestea de înfrumusețare care sunt la îndemâna tuturor. Pielea este dovada vie a trecerii timpului. Modul cum îmbătrânește pielea depinde de o varietate de factori: stilul de viață, dieta, ereditatea sau obiceiurile personale. De exemplu, fumatul produce radicali liberi, substanțe care odată erau molecule de oxigen sănătoase, dar care devin acum instabile și hiperreactive, ducând la deteriorarea celulelor organismului. Alți factori ai îmbătrânirii sunt stresul, gravitația, mișcările faciale zilnice, obezitatea și chiar poziția în timpul somnului. Odată cu înaintarea în vârstă, pielea își pierde elasticitatea, devine mai puțin capabilă să-și păstreze hidratarea, secreția glandelor sebacee scade și, în consecință, se vindecă mai greu. Toate acestea contribuie la apariția ridurilor ca o consecință a procesului de îmbătrânire. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, celulele se divid mai lent, iar stratul intern, denumit derm, începe să se subțieze. Ridurile dintre sprâncene sau ridurile de încruntare și ridurile care pleacă de la colțul ochilor, denumite și laba gâștii, se formează datorită contracțiilor mușchilor faciali. Râsul, încruntarea, privirea cu coada ochiului și alte expresii faciale obișnuite determină accentuarea acestor riduri. Cu timpul, aceste expresii asociate cu forța gravitației contribuie la apariția gușei și pot determina lăsarea pielii din jurul ochilor. În prezent, alternativele terapeutice utilizate pentru reducerea ridurilor sunt nenumărate și prezintă diferite grade de complexitate. Astfel, există o varietate de terapii care se pot efectua cu sau fără o prescripție medicală, incluzând diverse creme sau loțiuni. Adevăratul rol al cremelor antirid este de a preveni apariția ridurilor prin menținerea unei bune elasticități a pielii, nici de cum de a șterge ridurile deja apărute. Aplicarea unei creme hidratante ar trebui să facă parte din igiena zilnică a oricărei femei. Îndepărtarea straturilor superficiale în vederea reducerii ridurilor sau a denivelărilor de la nivel cutanat este o modalitate de a recăpăta netezimea pielii și de a arăta mai tânără. Dermabraziunea sau înlăturarea straturilor cutanate prin răzuire și peelingul chimic, care presupune înlăturarea straturilor prin topirea acestora cu ajutorul unor substanțe aplicabile local, sunt două dintre metodele uzuale folosite în remodelarea tenului. Remodelarea facială cu ajutorul laserului este o altă tehnică ce necesită o perioadă mai îndelungată de vindecare, la fel ca și dermabraziunea sau peelingul chimic profund. Toxina botulinică și alte tipuri de injecții sunt tehnici suplimentare care pot fi folosite cu succes pentru reducerea ridurilor. În ultimii ani, pentru atenuarea ridurilor, tot mai multe persoane apelează la chirurgia estetică datorită efectelor spectaculoase obținute în urma intervențiilor chirurgicale. Efecte care la rândul lor se datorează atât tehnicilor de ultimă oră, cât și calității actului medical. În final, pacienții vor stabili împreună cu medicul specialist tipul de tratament medical. Fiecărui pacient îi se va potrivi un anumit tip de tratament, la fel cum fiecare tehnică poate fi aplicată pacienților adecvați. Preocuparea pentru cosmetologie este așadar parte componentă a practicii curente a dermatologiei din zilele noastre.
Activitatea estetică privește medicina atunci când anomaliile pielii indică boala, iar celălalt aspect privește cosmetologia pură când este vorba de o piele normală căreia îngrijirea igieno-cosmetică îi e suficientă pentru a fi menținută în perfectă stare. Așadar, am văzut câteva dintre cauzele producerii ridurilor, am văzut și câteva remedii. Totuși, vorbim în această seară despre frumusețe. Cum o definiți dumneavoastră din punctul de vedere al medicului estetician? Ce este frumusețea pentru dumneavoastră, de exemplu? Frumusețea este foarte greu de definit, poate la fel de greu ca și fericirea, de ce nu? Dar consider că frumusețea este în interiorul celui care o deține. Dar dacă vorbim strict despre frumusețea plastică, frumusețea exterioară, este vorba de un anumit conglomerat de linii și de proporții, deși organismul, corpul uman nu este perfect proporțional, perfect simetric. Exact. Dar cel mai important este ca aceste linii, aceste proporții să fie adecvate vârstei și comportamentului femeii. Așadar, astfel putem să definim frumusețea ca un ansamblu armonios de trăsături. Este nenatural ca o femeie la 55-60 de ani să arate totuși ca și una de 30 sau să aibă un aspect de față de plastic, sigur. Este absolut necesar să ținem cont de niște praguri psihologice și de, cum spuneam, de armonia între comportamentul, vârsta pacientei sau a femeii respectiv și aspectul acesteia. Am văzut și în materialul de prezentare, starea de sănătate a pielii e foarte importantă în toată povestea aceasta, esențială. Ce se întâmplă cu pielea? De ce îmbătrânește pielea? Sunt mai mulți factori care acționează. Cel mai important factor este cel ereditar. Al doilea, ca și importanță, din factori externi, sunt noxele și alimentația. Prin urmare, și noxele din alimentație, de ce nu? Suntem ceea ce mâncăm. Este mandatoriu să avem mare grijă la alimentație. Alimentația modernă, din păcate, nu ține cont de anumite principii după care ne-a creat natura, astfel încât noi să putem asimila anumite principii alimentare care însă nu existau pe atunci când Dumnezeu ne-a creat. Nu e așa? Plastic, coloranți, esteri, aromatizori și tot felul de derivate chimice. Toate acestea ies prin piele. Toate acestea se depozitează și, bineînțeles, au anumite consecințe medicale, dar și consecințe estetice. Pielea își pierde din elasticitate și își pierde din consistența colagenului. Se văd în piele, de fapt, se văd în starea pielii. Medicina actuală propune o multitudine de alternative pentru a îmbunătăți aspectul pielii, al tenului. Care sunt cele mai frecvente tratamente pentru... Sunt foarte frecvente acum, într-adevăr, exact pe același principiu după care o femeie merge la coafor sau la stomatolog, se merge deja și la chirurgul plastician pentru cele minim invazive, pentru injectabile. Injectabilele cel mai uzitate sunt acel botox notoriu, sunt mai multe preparate de altfel și acidul hialuronic, care a luat amploare foarte mult în ultimii ani. Pe lângă astea mai există și lipofilling-ul, adică celulele stem din grăsime sunt tot mai mult folosite pentru întinerirea tenului. Mi-ați vorbit de acidul hialuronic. Cum acționează acesta? Care sunt acidul hialuronic este o substanță sintetică, este un derivat sintetic, dar care este absolut identic cu colagenul din pielea umană. Astfel încât el înlocuiește colagenul care deja s-a rupt de la nivelul ridurilor, a șanțurilor nazolabiale, de la nivelul talpa gâștei de lângă ochi. Acest colagen înlocuiește pe cel uman și mai mult de atât în timp, prin faptul că există acolo, că este inserat acolo cu acul, oarecum stimulează și provoacă sinteza de colagen propriu. Așadar, nu doar remediază pentru moment, ci... Da, în timp se vede efectul. Reactivează pacientele revin o dată pe an se reface injectarea și observ, deja pe parcursul a ultimilor 8 ani, am observat că remanența acestui produs constă și în faptul că se îmbunătățește starea pielei, starea tegumentului acolo unde a fost folosit.
Mi-ați vorbit despre câteva probleme care pot apărea așa în ideea de riduri apărute pe față. Care sunt zonele care pot fi tratate cu acest acid? Orice suprafață, orice centimetru pătrat de pe suprafața corpului. De ce? Pentru că suntem acoperiți de tegument. Prin urmare, dar cel mai uzitat este, bineînțeles, regiunea facială. Se pot folosi în interglabelar, adică între sprâncene. Se poate folosi acidul hialuronic la șanțurile dintre nas și gură, care se formează atunci când zâmbim, da? Și persoanele foarte volubile, sociabile și armonioase, de altfel, le fac aceste șanțuri, din păcate, de vreme. Există și o componentă ereditară, care unele persoane au aceste șanțuri mai accentuate de la 20 de ani. E bine a le umple parțial, chiar mai devreme, pentru a opri sau a stagna cât de cât evoluția acestora. Pacientele nefumătoare sau pacienții nefumători. Explicați-ne de ce. Da. La fumători, chiar și la nivelul tegumentului feței, se duce mai repede pentru că există acei agenți oxidanți din sânge și, cum ar veni, îndepărtează mai rapid orice corp străin. Vedeți? Fumătorii trebuie să fie pe recepție, un motiv în plus să se lase de fumat. Mi-ați vorbit și de toxina botulinică. Da. Este acea toxină botulinică de care toată lumea... Sună așa, toxina botulinică. Noi spunem botox și toată lumea își imaginează că este vorba despre gură. Ei bine, nu. Este vorba despre o enzimă care se extrage, într-adevăr, enzima este toxică dacă este în cantități mari injectată. Să vă dau un exemplu, ar putea fi toxică la un 70 de kilograme dacă s-ar injecta 4 flacoane. Ei bine, dintr-un flacon se injectează la mai mulți pacienți, prin urmare nu există acest risc. Dar dacă este injectată de către cineva care nu cunoaște bine anatomia feței, s-ar putea să intervină niște asimetrii ulterior sau cade pleoapa. Sau... Da, există niște complicații posibile, însă sunt rarisime. Și dacă este făcută injectare de către un specialist, acestea sunt absolut minime. Nu știu, în momentul în care vine un pacient, o pacientă la dumneavoastră, faceți niște măsurători la față pentru a vedea exact cantitate, în ce loc trebuie injectat respectivul acid? Se preiau imagini, se fac poze obligatoriu, astfel încât să vedem locurile exact unde apar aceste riduri și chiar și cei mai avansați, cei mai cu experiență chirurgi sau medici care fac medicină estetică, își fac anumite puncte pentru simetrizarea acestor linii de expresie, pentru că întotdeauna avem indicația să lăsăm niște linii de expresie, de ce nu? Pentru ca acel pacient să arate natural. Exact. Ceea ce nu știu mulți dintre telespectatorii noștri și mi-ați spus dumneavoastră înainte de emisiune, faptul că această toxină botulinică nu are doar efecte de înfrumusețare, ci mi-a spus că are și efecte terapeutice. Efectele terapeutice au fost inițial uzitate la toxina botulinică. S-au descoperit pe parcurs și aceste efecte cosmetice, să le spunem. Foarte important este, și chiar astăzi am avut o pacientă la tratamentul migrenei, acelor crize migrenoase, de care unii pacienți sunt izolați de societate pentru câteva zile în timpul unei crize migrenoase. Criza apare din cauza contracției musculaturii în jurul unor vase de sânge. Ok, mecanismul acesta de instalare a migrenei se poate atenua foarte mult prin injecția de toxină botulinică, astfel încât toxina relaxează mușchiul. Și scăpăm de migrene. Da, se atenuează foarte mult. Există și varianta pentru cei care au probleme cu transpirația în exces. Da, mai ales vara. Și această problemă poate fi remediată cu toxina botulinică. Da, transpirația în exces pe bază vegetativă, adică persoanele emotive. Da, bărbații mai ales vin pentru tratamentul transpirației în palme și, bineînțeles, în axile, unde este cazul. Se face o injectare o dată pe an și se diminuează spectaculos, nu mai este acea problemă veșnică de a igieniza zona. Da. Și presupun că și la aceasta există o anumită durată. Un an persistă. Toxina botulinică poate provoca dependență. Psihică, doar atât. Este o dependență psihică atunci când te uiți în oglindă și vezi că revin niște riduri, chiar dacă nu la fel de intens ca și acum 6-8 luni, dar trebuie să simți nevoia să le atenuezi.
Dar nu există o dependență fizică, deci nu este obligatoriu să refaci acea injecție, numai dacă dorești și de obicei dorești. În momentul în care s-a obișnuit doamna, domnul, cu fața foarte relaxată, foarte frumoasă, relaxată, în momentul în care apare din nou un rid, zice, oh, nu e bine. Exact, exact. De obicei, aceste riduri reapar treptat, nu este nicio schimbare spectaculoasă sau dramatică și se poate reinterveni oricând. Mai există și alte proceduri prin care se îmbunătățește aspectul pielii, în cazul de față al feței, peelingul chimic. Am tot auzit vorbindu-se în ultima perioadă despre peelingul chimic. Spuneți-ne în ce constă acest peeling? Peelingul chimic există de mai multe tipuri, superficial, mediu și profund. El, în general, curăță suprafața tegumentului, astfel încât să se ducă tot stratul de celule keratinoase, celulele moarte, și pentru a stimula o piele mai fină și mai curată. Până la ce nivel, până la ce strat se înlătură? Cel profund este un peeling spectaculos și ca efect, dar și ca inflamație și se face destul de rar. Și recuperarea presupun că e de foarte laborioasă, da. Și cu risc de cicatrici, din păcate. Dar mai nou se merge pe proceduri de radiofrecvență. Foarte, foarte mult se uzitează procedurile acestea fizice care merg la nivelul colagenului, stimulează circulația, radiaj, de exemplu, și în felul acesta se stimulează și colagenul propriu. Câți dintre cei care vin la dumneavoastră, de exemplu, la cabinet, aleg varianta aceasta de peeling chimic? Destul de rar. Destul de rar, pentru că pacientele care vin la noi la clinică sunt cochete, sunt pedante și își îngrijesc foarte bine tenul, dar foarte multe uzitează radiofrecvența adițional la injectări. Nu știu, sunt mai solicitate injectările cu acidul hialuronic și toxina botulinică pentru că au efecte imediate vizibile, adică în secunda în care ai injectat deja s-a remediat problema. Evident, da. Și este o metodă minim invazivă, o metodă care întârzie sau îndepărtează în timp o intervenție chirurgicală. Am văzut aici în desfășurător și în întrebările pregătite de producător că am mai menționat un aspect, o variantă, tratamentul ridurilor cu filere. Aici chiar nu mai știu nimic. Da, acidul hialuronic este un filler, este un termen preluat din engleză, a umple. Există însă și alte soluții, alte substanțe care umplu permanent ridurile. Noi nu adoptăm această metodă. De ce? Pentru că dinamica tegumentului, dinamica fizionomiei este conform trecerii timpului și nu putem lăsa o substanță care este permanentă, care este inertă, într-o suprafață care este dinamică, care se îmbătrânește, din păcate. Îmbătrânește, s-ar putea pe urmă să rămână alte forme care nu mai dau bine pe față, la fizionomie. Nu știu, doamnele care vin la dumneavoastră, haideți să ne referim la doamne. În momentul în care vin și spun, uite, mi-au apărut ridurile de expresie sau de mirare, știam eu că le spun cândva. Ridurile mirării care, din câte știu, apar după vârsta de 30 de ani. Cât de mult insistă pe procedurile acestea de injectare cu toxină botulinică, cu acid hialuronic și în ce măsură le recomandați totuși, pe lângă aceste injectări, să-și îngrijească în fiecare zi tenul? Obligatoriu le dau indicații pentru îngrijirea tenului și aici atenție mare să nu se facă exces de creme cu metilparabeni, cu diverse derivate chimice, cum spuneam, pentru că și pielea se hrănește cu aceste creme și este important să adaptăm cosmetica de acasă cu cea din grădină, da? Este foarte bun uleiul de argan, este foarte bun uleiul de măsline. Acestea combinate pot fi combinate și cu proteinele din gălbenușul de ou. De ce nu? Și există o mulțime de rețete, le puteți găsi oricând pe secretarea Google și vi le spune, dar atenție, folosiți cât mai multe produse naturale pentru îngrijirea tegumentului, pentru că în timp se simte asta și se vede. Așadar, nu e suficient doar să te duci la medicul specialist să rezolve de moment niște lucruri, trebuie întreținută această stare de sănătate a pielii. Exact. Despre tehnica radiaj vreau să vă întreb. Această radiofrecvență de care vă spuneam este un electrod care se aplică pe suprafața tegumentului, se poate face peste tot, pe toată suprafața corpului, dar în special se face la nivelul feței. Cel mai eficient este la nivelul pleoapelor, unde de altfel apar și primele semne de îmbătrânire. Ce face această tehnică? Strânge colagenul. Deci în momentul în care
pică fața, cum să expresia populară, începe să, și momentele în care slăbește dramatic o pacientă, iar este foarte important să se aplice radiatorul, care menține elasticitatea și menține starea colagenului din tegument. Există contraindicații, nu știu, persoane care să nu reacționeze bine la un astfel de tratament? Da, persoanele care fumează, cum spuneam, fumează mult și care au pielea foarte uscată. Acestea foarte greu reacționează la tratamentul cu radiaj și e necesar să se hidrateze foarte bine pielea în prealabil. Am văzut în CV-ul dumneavoastră că aveți o supra-specializare în rinoplastie și otoplastie. Da. Cât e de important aspectul nasului pentru un chip frumos? Pentru că toată lumea toți vor să aibă, după cum spunea și dumneavoastră, o față armonică. Da, da. Și nasul este un element central. E central, este mijlocul feței. Absolut esențial pentru expresie, este esențial pentru aspectul pacientului sau a respectivei persoane. Și să știți, schimbă spectaculos. Un nas refăcut, să spunem, un nas armonizat, schimbă spectaculos aspectul și pacienții, de-aia îmi și place foarte mult această intervenție, pentru că impactul psihologic este de incomensurabil. Finalitate deosebită. Exact. Sigur că există și situații când poate nu este pe măsura așteptării pacientului sau a chirurgului chiar rezultatul, dar de cele mai multe ori, în majoritatea cazurilor, este un rezultat spectaculos și benefic pentru psihicul și încrederea pacientului. Nu se compară cu implantul mamar ca și impact asupra pacientului sau cu alte intervenții chirurgicale. De ce? Pentru că se consideră o intervenție de necesitate. De cele mai multe ori, cum spuneam, este asociat cu tratamentul deviației de sept, pentru că o problemă funcțională se poate rezolva și se rezolvă concomitent cu cea de ordin estetic. Așadar, dacă tot e nevoie de o intervenție pentru bunul mers al respirației, se poate face și cealaltă, rezolva și partea după estetică. traumatisme în chirurgia nasului, nu se poate realiza o simetrizare a piramidei osoase exterioare dacă nu rearanjezi și septul. Deci este absolut necesar. Aceasta este o întreagă știință, rinoplastia, rinologia. Există o asociație europeană din care fac parte de rinologie. Este o știință, o supra-specializare separat care s-a desprins din chirurgia plastică. Și de ce este un tot întreg? Pentru că este extrem de laborioasă, este o intervenție extrem de fină și de mare precizie. Tocmai v-ați întors de la un curs din Italia. Cum a fost? Cum e percepută problema aceasta acolo între specialiști? Între mari specialiști ai lumii care au fost la acest for care se face odată la 2 ani în Italia. Întotdeauna apar și noutăți, dar foarte mult se insistă pe consolidarea și pe selectarea acelor metode care sunt cel mai eficiente atât pentru pacient cât și pentru eficientizarea timpului de operație pentru chirurg. Am avut onoarea să și prezint o lucrare cu rezultatele din nasurile pe care le-am operat și a fost și foarte apreciată, din fericire. S-au modificat mult metodele de intervenție Când am făcut eu remedierea aspectului nasului. Rezidențiatul și ceea ce se învață și se uzitează acum în rinoplastie este absolut diferit. Absolut diferit. Este, cum spuneam, un concept care s-a dezvoltat în ultimii 15 ani, un concept care este de fapt o școală de artă a chirurgiei nasului. Ați avut pacienți care au venit și v-au mulțumit în momentul în care au văzut rezultatul final? Da, chiar astăzi... avut un nas cu probleme, un nas cu un aspect... De multe ori au fost pacienți, nu fiecare, bineînțeles, toți sunt mulțumiți, majoritatea, mai bine zis, sunt și sigur care au expectative mai mari, care nu se pot realiza sau nu se pot deocamdată, dar chiar și astăzi am primit un mail în care mi se mulțumea că cu ajutorul lui Dumnezeu am reușit să fac o minune, ceea ce mi-a plăcut foarte mult și a fost un cadou extraordinar pentru 8 martie. Asta înseamnă că respectiva persoană se simțea bine cu noul aspect. Exact. Știu că dumneavoastră eventual interveniți și în situații în care, nu știu, au avut loc operații mai puțin reușite. Se mai poate remedia problema. Rinoplastia secundară este acel nas reoperat. Este foarte frecventă, din păcate. De ce? Tocmai din cauza faptului, cum vă spuneam, că școala veche
de rinoplastie are alte sau avea alte principii de tratament chirurgical și în timp apar anumite imperfecțiuni la nivelul nasului care trebuie remediate și atunci se face acea operație deschisă, nasul deschis, unde se reconstruiesc acele, să spunem, lipsuri de cartilaje din sept, din ureche, se poate prelua chiar și coastă dacă nu există deloc acel suport al nasului, dacă a fost operat de mai multe ori. Există situații când se operează și de 5 ori un nas. Deci legenda lui Michael Jackson nu este doar o legendă, din păcate este doar un caz nefericit. Și dacă tot vorbeați de posibilitatea de a preleva cartilagiul de la urechi, vorbiți-mi care e situația și cu urechile, pentru că sunt multe persoane care ar vrea să opereze și urechile. Din păcate, urechile nu sunt operate la timp. De ce? Gândiți-vă, sigur ați avut o colegă sau un coleg care avea urechiușile un pic mai decolate, nu-i așa? Ce atitudine aveau copiii față de acești elevi, copii? Cu siguranță, mai răutăcioasă. Exact. Deci, în țările cu adevărat civilizate, psihologul sau medicul de familie indică obligatoriu această otoplastie copiilor când ating vârsta de 7 ani, înainte să intre în comunitate, înainte să intre în școală. Deci este o operație care se face, la copii se face în anestezie generală, la adulți în anestezie locală, astfel încât se scoate parte din cartilaj și tegument, încât aceste urechi să aibă o inserție normală și la bărbați este chiar absolut important, pentru că aceștia nu pot să-și ascundă urechile, n-au cum. Iar femeile de obicei fac înainte de nuntă această intervenție. De ce? Pentru că se pregătesc să-și facă acel coc fabulos. Pentru să ridice părul și atunci ies în evidență urechile. Exact. Am vorbit despre foarte multe tehnici și proceduri pentru a ameliora aspectul feței și al corpului. Care sunt costurile? Pentru că trebuie să ne raportăm puțin și la costuri. Costurile variază în funcție de, dacă e vorba de injectabile, costurile variază între 200 și 500 de euro dacă este vorba despre mai multe fiole. Dar de obicei costurile, să știți că s-au adaptat pieței. De ce? Pentru că furnizorii care ne aduc anumite, să zicem, botoxul sau acidul hialuronic și-au adaptat și aceștia costurile. În mare majoritate, în chirurgia estetică, aceste costuri mari vin, dacă există, vin din prețul preparatelor, a furnizorilor, prețul cursurilor pe care le facem. O pregătire pentru un chirurg plastician este extrem de laborioasă și chiar foarte scumpă. Pe lângă acel rezidențiat, un chirurg este necesar să se upgradeze anual și dacă e posibil în străinătate. Și bineînțeles că vin și din costurile materialelor medicale sau a aparaturii care este iarăși. Da, în general, în domeniul medical este costisitor. Bun, și acum revenim la partea de început pentru că ne apropiem de final. Ce le recomandați doamnelor, domnișoarelor pentru a arăta bine, pentru a se menține, pentru a avea o față radiantă, să radieze de frumusețe? Ce le recomandați? Cum spuneam, starea din interior, inima, contează cel mai mult pentru reflexia spre exterior, dar este foarte importantă și alimentația, modul de viață, reducerea cât mai mult a factorilor de stres, stres exterior și stres interior, de ce nu, o viață echilibrată și, bineînțeles, mare atenție la îngrijirea cu